vom anunța public care este progresul vaccinării în rândul elevilor. Vom anunța de asemenea public, începând cu data de 8 septembrie, când vom putea să centralizăm rezultatele cu privire la vaccinarea personalului din învățământ. La ultima raportare am avut 185.000 de cadre didactice, cadre didactice, personal didactic auxiliar și personal nedidactic, din peste 300.000, însemnând 60%. 8 septembrie vom avea rezultate actualizate. Ministrul Educației a detaliat că pentru categoria de vârstă 16-19 ani, rata de vaccinare este puțin peste 20% și aproape 5% la categoria 12-15 ani. În același timp a susținut că a avut un progres important din perspectiva elevilor din categoria de vârstă 12-15 ani. Numărul lor a crescut la ultima raportare la 34.706, a arătat el. Am avut un progres important din perspectiva elevilor din categoria de vârstă 12-15 ani. Numărul lor a crescut la ultima raportare la 34.706, la cu câteva zile înainte fiind puțin peste 29.000. Deci 5.000 de elevi, categoria de vârstă 12-15 ani, vaccinați în câteva zile. Un progres important, nu atât de mare pe cât ne dorim, dar un progres important. Vom verifica la această categorie de vârstă și la sfârșitul săptămânii care este rata de vaccinare. Pentru categoria de vârstă 16-19 ani, progresul a fost mai puțin important, a fost de la 145.000, doar 3.000 de tineri din categoria vârstă 16-19 ani s-a adăugat, rata de vaccinare fiind puțin peste 20% în rândul tinerilor 16-19 ani și aproape 5% în rândul copiilor cu vârsta de 12-15 ani. De asemenea, a spus că în prezent, la nivelul Ministerului Educației, sunt disponibile 30 de milioane de măști de protecție sanitară și a vorbit despre condițiile din școli. În condițiile în care problemele cronice vor fi rezolvate în măsura în care ele se pot rezolva pe termen scurt, dar oricum se vor asigura condițiile din perspectivă sanitară. La nivelul Ministerului Educației am centralizat disponibilul de măști de protecție. Suntem la aproape 30 de milioane de măști, totalul însumat prin raportările fiecărui județ, un număr de măști care asigură necesarul în fiecare școală, știut fiind că în ordinul de ministru pentru care am fost abilitați, Ministrul Educației și Ministrul Sănătății, în anexa numărul 1.2.1, se precizează că masca medicală este ferm recomandată pentru protecția elevilor și a personalului din învățământ, dar este posibilă în egală măsură și utilizarea măștilor textile. Alte dispozitive nu sunt aprobate prin ordinul de ministru, cu excepția vizierelor care pot fi utilizate doar de către profesorii din învățământul special și doar în măsura în care ele sunt necesare pentru ca elevii cu cerințe educaționale speciale să poată urmări mesajele transmise de profesorii din învățământul special. El a adăugat că în școli mai pot fi utilizate măști textile, iar profesorii din învățământul special pot folosi viziere.